Hai ce mâncăm azi? Prieteni, ce vrei să mâncăm azi? Nu știu, vedem. Mâncați pe mine, mi-e așa de frică de... Unde să fug? Haha, mâncați-mă pe mine, să vedeți ce acru o să fiu. Unde am dispărut? Așa, uite, e mai aici. Așa. Dar nu mă nicio ceapă, vreau să rămân încă cinceală în viață. Ha, ha, ha. Vreți ceva din ele? Aș vrea să mănânc înghețata eu. Și eu la fel. Înghețată. Stai, ce? De ce să stăm? Ok. Ce vrei să prezinți? Încă n-ați văzut pe mine! Mâncați-mă pe mine! Ha, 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 ha! Deci pe mine m-ați văzut încă! Sunt așa sante, nu mă aveți voi să... De ce nu vă grăbiți așa? Ha! Măr blestemat! Nu, mâncați o banană, sunt foarte dulce. Mâncați o banană, sunt foarte dulce. Nice. Ce se face, fetelor? Ce mâncare asta? Cineva a apucat o mâncare așa urâtă? Le arunc. Mami, iar că mâncare posibil să-i alea bune. Banana, morcovul, mărul. Și la peste rău poate de la un copil cel mai rău din lume. Deci, am multe lucruri bune. De ce l-ai lăsat? Ce-a zis, fetelor? Nu lăsa mâncarea aia în casa noastră. Bine, lăsa măcar ăla ce tot ce-a zis voi, doar când m-a luat valul, ați văzut ce mâncare băga pe masă? Ha! Cine oare mânca așa ceva? Hai, tati, mami, nu poți să te îngrijorezi pentru mimica. Stați. Suntem două? Eram și am zis fete, am zis... Nu contează. Da, am o serioară geamăn. Când mă mișc eu, se mișcă și în același timp. Și vorbesc eu, Barbie, și în același timp. E ciudat. Am părut creț. N-am. Nu știu de unde am. Adică de unde avem. E puternic în sus. Nu mai avem decât să mâncăm. Hai să plecăm. Eu la aceea parte și la fel, la aceea pare.